Bună ziua tuturor! Vă mulțumim pe toți că ați dat curs invitației noastre la această conferință de presă. Ne bucurăm foarte mult că presa este interesată de subiectele cu privire la municipalitate. Înainte de a vorbi despre subiectul conferinței, aș permiteți-mi să fac o paralelă, de fapt, cu alte administrații publice locale. Astăzi port o eșarfă. Desenul care este imprimat pe această eșarfă este făcut de copil cu special, copil cu dizabilitate. Este un cadou din partea primarului din orașul Lviv, din Ucraina. Și aceasta este un exemplu cum un primar poate avea grijă de educație, de copii, de a crea oportunități pentru dezvoltare, socializare și interacțiune a copiilor. Pe când în municipiul Chișinău avem un primar, Ion Ceban, care de fapt el anulează oportunități și lichidează anumite oportunități pentru copii. Și aici vorbim de lichidarea grupelor cu program prelungit. El îi limitează de a petrece timpuri în siguranță alături de profesori în instituții, în timpul cât părinții sunt la serviciu, și vorbim de cei copii cu un grad sever de dizabilitate, care el îi lipsește de un îngrijitor, de un asistent personal. De fapt, toate aceste momente se datorează incompetenței și gestionării proaste a banului public de către Ion Ceban, și în continuare voi vorbi detalii de ce anume s-a ajuns la așa zisă optimizare a bugetului municipal. Iată că astăzi suntem în data de 17 ianuarie, în câteva zile se termină a treia săptămână din acest an, ori, să zicem, 5% deja s-au scurs din anul 2024, însă municipalitatea nu are votate taxele locale și nici buget municipal. Dacă încă în cazul taxelor locale au mai fost dezbătute, dezbateri, discuții publice circa de 2 luni de zile, ceea ce ține de proiectul de buget, nimeni nu l-a văzut, nimeni nimic nu știe. Nici consilierii municipali, nici chișinăuienii nu știu ce va fi în acel buget și despre ce va fi anul 2024. În schimb, vedem cum Ceban, Ion Ceban, primarul capitalei, anulează serviciile publice municipale de o importanță socială. Și asta presupune demiterea asistenților personali, am fost martor și este deja un ordin semnat în acest sens de către subalternii lui Ion Ceban, tăierea finanțării grupelor cu program prelungit, cu toți am fost martorii cum părinții sunt impuși să colecteze bani ilicit, sau învățătorii sunt impuși să colecteze bani de la părinți, și aparent urmează tăierea compensațiilor în mărime de 40% pentru perioada rece anului, pentru familiile vulnerabile. De ce Ceban face toate astea și de ce el nu prezintă acel proiect de buget municipiului și de ce taie el programele sociale? Răspunsul este unul foarte și foarte simplu. El a creditat și împrumutat enorm acest oraș. A cheltuit pentru chestiuni care nu dau valoare adăugată economiei orașului, iar acum când a venit timpul să plătească, a decis să taie de la cei mai vulnerabili, și anume persoane cu dizabilități, copii și familii cu venituri scăzute. De când a ajuns primar în anul 2019, Ion Ceban a luat credite și s-a împrumutat de la organizații financiare și locale peste 60 de milioane de euro, ceea ce valorează peste 1 miliard și 300 milioane lei. Asta vorbim de credite și împrumuturi în număr de 7, dar de fapt el trebuie să returneze 3 miliarde de lei. Peste 3 miliarde de lei. Aceste împrumuturi, din păcate, nu s-au făcut pentru construcții de infrastructură, poduri, drumuri sau hub-uri economice. După cum vedeți, în 4 ani în Chișinău nu s-a construit nicio stradă nouă, cum ar fi exemplu Mesager, industrială, sau nu s-a prelungit Mircea cel Bătrân. Toate stau în forma în care erau în 2019. Despre podul Mihai Viteazu, cred că nici nu trebuie să discutăm, pentru că este totul clar. Este veșnic în șantier și chișinăuianul este martorul acestui șantier de ani buni și urmează încă ani buni înainte.
În schimb, banii au fost luați la rate extrem de înalte, despre aceste credite despre care am menționat. Și am să dau acum câteva exemple ca să fie clar fiecărui cetățean care ne ascultă. În 2020, de la o bancă comercială, au fost luate două credite în valoare de 260 milioane lei, la o rată la zi de 12,5%, care la un moment dat a fost și de 14,5%. În 2021 au fost luate 406 milioane de lei, la o rată de 13,5% la zi, care la un moment dat au ajuns și la 15% anual. În 2022 au fost luate alte 77 de milioane cu o rată de 14%, precum au fost emise valori imobiliare municipale în valoare de 65 milioane de lei la o rată de 21,77%. Pe lângă acestea au fost luate două credite internaționale în sumă de aproape 30 de milioane de euro. Și dacă să vorbim în lei, asta este peste jumătate de miliard de lei, la rata de 8,61%. Ca rezultat, aceste informații apare o întrebare foarte pertinentă. Unde sunt acești bani? Ce s-a făcut cu ei? Fiindcă nimeni nu știe. Noi nu vedem și orășenii, de fapt, nu văd anumite schimbări majore, cum am vorbit anterior, de infrastructură mare. Dar ce avem noi astăzi? Doar pentru anul 2024, de servirea costurilor pentru împrumuturile lui Ion Ceban din mandatul anterior, ne costă aproape jumătate de miliard, adică 465 milioane de lei. Iată, acesta este motivul real de ce Ion Ceban a tăiat toate finanțările grupurilor de persoane de chișinăuieni vulnerabili sau care au cea mai mare nevoie de acest lucru. Și aici vorbim de tăierea finanțării grupelor cu program prelungit și anularea sau el tinde spre anularea serviciului de asistență personală, chiar dacă legal, asta este în competența municipalității. Acum apare o altă întrebare foarte potrivită, oare cât va mai credita Ion Ceban se va mai credita în acest al doilea mandat. Despre felul cum au fost gestionați banii timp de 4 ani, va vorbi colegul meu. Te rog, Dumitru. Bună ziua tuturor! Și dacă colega mea Zineida a vorbit despre creditele pe care urmează să le dăm înapoi încă mulți ani de zile înainte, eu propun să discutăm despre cum primarul general Ion Ceban cheltuie banii publici a orașului Chișinău. De exemplu, în anul 2022, primarul general Ion Ceban a folosit fără rușine proiectul de buget civil pentru a-și face reclamă lui și primăriei din banii oamenilor. Atunci au fost respinse proiecte de amenajare a curților, terenurilor de joacă pentru copii și alte obiecte de infrastructură urbană. În schimb, au fost selectate proiecte pentru publicitate politică pentru Ceban. Au fost proiecte de achiziții de echipamente de sute de mii de lei și elaborate tot felul de podcasturi de promovare a subdiviziunilor primăriei, care peste noapte au devenit mesagerii manului. Din bugetul civil au fost implementate proiecte de PR politic precum buletin de știri locale la postul de radio Acoreala FM, 168 mii lei, un podcast Chișinău Live, 240 mii lei, filmarea unui video promoțional Chișinău, orașul meu iubit, 292 mii lei și lista poate să continue. Noi avem aici proiecte în valoare de 2 milioane de lei din cadrul proiectului buget civil 2022, lucru care a continuat și în anii următori. Și toate aceste proiecte au fost pentru reclamă politică proprie. O altă găselniță pe care au găsit-o primarul general este planul local anticorupție al autorităților publice locale Chișinău pentru anii 2022-2025. Sub noțiunea de transparență și anticorupție, Ion Ceban a creat o tradiție să cheltuie banii publici pentru ziare electorale de partid. În aceste ziare sunt publicate articole și imagini despre așa zisele reușite a primăriei Chișinău și așa mari planuri pe care urmează să le implementeze în Chișinău, care indirect promovează Partidul Uman prin culorile care sunt puse în aceste ziare și alte persoane care sunt promovate. Aceste ziare se dădeau fără rușine când se distribuiau prânzuri persoanelor nevoiașe din banii unui ONG sau când erau amplasate corturile în perioada de caniculă. Atunci, odată cu prânzurile sau apa de la cort, oamenilor le se dădea și un exemplar de ziar electoral de la Ion Ceban, tipărit din banii bugetului public municipal. Este corect ceea ce face Ion Ceban cu banii locuitorilor din Chișinău? Desigur că nu. Astfel de acțiuni reprezintă depășirea atribuțiilor de serviciu și cheltuirea de bani publici în scopuri personale.
Eu încep anul continuat tradiția de aceste practici în anul 2023, la turații mult mai mari, fiindcă voia să câștige alegeri locale generale. În luna mai, în anul 2023, a fost organizat un eveniment cu Dialogs pentru PR și populism politic. Cheltuielile de organizare a evenimentului au fost planificate a fi în valoare de 3,8 milioane lei, unde serviciile de promovare costau tocmai 800.000 lei. Cu acești bani am fi putut renova cel puțin o grădiniță sau amenaja 15 terenuri de joacă pentru copii. Primăria Chișinău și fără acest tip de forumuri trebuie să creeze condiții mai bune de trai în oraș, confort, acces la instituții de învățământ preșcolar și școlar, infrastructură pietonală și multe alte proiecte necesare pentru locuitorii din municipiul Chișinău. Domn primar general, unde este promisul, mult promisul plan urbanistic general, care deja în al doilea mandat de primar, încă nu l-am văzut să fie făcut public sau să fie inițiate anumite proceduri pe dânsul. Vă spun, atâta timp cât Ivan Ceban va fi primarul municipiului Chișinău, noi nu vom avea un plan urbanistic general și multe alte documente necesare pentru locuitorii municipiului Chișinău. În schimb, ce face primarul în loc? Evenimente scumpe, iar când iese problema la Iveanu, Ceban caută vinovații. Am văzut cum speria locuitorii municipiului Chișinău anul trecut, că o să-i lasă fără apă din cauza datoriilor de milioane de lei sau sute de milioane de lei acumulate de conducere de la apă canal Chișinău și oameni de la apă canal Chișinău. Dar nici anul 2024 nu a fost o excepție pentru aspirațiile tot mai mari a primarului general Ion Ceban de a fi moderator pe la concerte. În așa zisul buget provizoriu, aprobat pe ascuns, au fost puse deoparte alte 3,5 milioane de lei pentru noi ziare de reclamă politică, alte 3 milioane de lei pentru programe de emisiuni pentru angajații primariei, alte 1,58 de milioane de lei pentru forumul și lista la fel poate să continue. Mai mult, s-a majorat efectivul limit de la Direcția Mobilitate Urbană. Avem 127 de funcții noi în cadrul Direcției Mobilitate Urbană, care trebuiau să rezolve problemele reale ale oamenilor. Noi am crescut cheltuielile pentru această direcție la 22 milioane lei și avem situația care este în oraș, unde oamenii publică diferite poze cu cât de greu să circulă în oraș. Iar ce face primarul general? Îi numește pe toți care critică situația din oraș prostalani, în timp ce noi am crescut esențial numărul de finanțare pe care o dăm la această direcție și nu doar. Dragi orașeni, avem la moment situația în care Ion Ceban trebuie să rambursieze aceste împrumuturi imense, care au crescut, atenție, anul trecut, noi trebuia să dăm pentru împrumuturi interne și externe să le rambursăm 247 de milioane de lei, anul acesta, în proiectul provizor de buget, au fost puse 465 de milioane de lei pentru rambursarea împrumuturilor interne și externe. Asta este aproape dublu și noi avem suspiciunea că tendința nu o să se oprească doar în acest an. Iar primarul, în loc să taie finanțarea programelor pentru promovarea sa personală sau a partidului său din banii primăriei, tai din proiecte pentru copii, tai din proiecte pentru părinți, din proiecte pentru oameni care stau la pat și multe alte proiecte sociale pentru municipiul Chișinău. În contextul celor expuse, fracțiunea BAS cere de la primarul general următoarele. În primul rând, publicarea proiectului de buget pentru anul 2024, eliminarea din proiectul de buget a tuturor cheltuielilor ce țin de promovarea propriul său partid, includerea în proiectul de buget a finanțării pentru grupele cu program prelungit și finanțarea serviciului de asistență personală în limita necesară și 4. Consultarea proiectului de buget cu toți cetățenii și fracțiunile din Consiliul Municipal și supunerea la vot în Consiliul Municipal Chișinău cât de curând. Fracțiunea PAS din Consiliul Municipal Chișinău cere convocarea ședinței CMC pentru ziua de joi, 25 ianuarie, și invităm toți consilierii de bună credință și bine intenționați la muncă, să vină la muncă. Inclusiv îi invităm și pe consilierii MAN, care sunt bine intenționați și care nu ascultă de MAMAN, și să ne apucăm de lucru cu toții împreună. Avem de constituit comisii, de dezbătut taxe și de aprobat bugetul municipal pentru anul 2024. Dacă ceva nu vrea să lucreze și noi asta vedem în aceste 3 săptămâni a începutul anului 2024, noi vrem să lucrăm și invităm pe toți ca să se alăture nouă și să muncim pentru chișinăuieni și pentru rezolvarea problemelor cu care se confruntă ei zi de zi. Vă mulțumim, asta este ceea ce am vrut să spunem. Dacă sunt întrebări, poate pe ceea ce a fost în ultimele săptămâni sau pe ceea ce am discutat astăzi, suntem deschiși să vă răspundem. Ok.
Bine, vă mulțumim tare mult și vă dorim o zi frumoasă.